Stimați telespectatori, suntem în ospiție la familia de pedagogi care locuiesc în satul Lipescu, raionul Cotovsk, la familia Crișun Simeon Vasile și Evgenie Dmitrina. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Aș vrea ca dumneavoastră să povestiți spectatorului emisiunii Plai Natal despre istoria creierii familiei dumneavoastră. Înțeles. De mici copii am trăit împreună, se poate spus. Și atunci era lucru așa. Fiecare se duce cu vaca lui la pascut. Nu și noi cu dânsa des ne ducem. Și ei era mai mică și de multe ori o supăram. Du-te și-mi dă vaca încoace, încolo. Asta de atâta că, cum se vede, mă iubeai, dar nu înțelegeai în ce fel. Da. Chiar ai mitel. A fost caz când o scos acolo niște mâncare, o leacă de brânză, pâine, dar eram noi mulți copii și eu atât udaci nu i-am dat ei anin în brânză că ei nu au văzut. Dar s-a priceput că este eu putem și fac. Și a venit acasă și îi spune babii, e trăie cu baba, ia că așa și așa și așa. Baba vine la părintele meu. Părintele meu a fost foarte seriosный, nu ne-a bătut, dar când te prăjea, a sudai. Și eu niciodată nu l-am amăjit, dar atunci l-am amăjit. El mă cheamă, ai făcut seama? Ai dat, Jeni? Nu. Babă, du-te. Dacă el spune că nu, eu știu că el minciună nu spune. Al cred. Atunci a fost prima minciună, l-am amăjit pe părinte. Nu, și pe urmă, viața a mers mai departe. Asta e istoria dumneavoastră povestită, care țineți minte, dar dumneavoastră, Evgenie Dmitrina. Cum l-ați cunoscut pe soțul? Da. El, de-am de mici, o spus. Am crescut mai mari. El s-a învățat în Tirașpolia. Eu încă eram școlăriță. El venea aici la sărbători, la 1 mai, la Anul Nou. 1 mai o chicat cu Paștele împreună, în ziua aceea. Și el a venit aici în ospiție și cu un neam de eu tot se învăța în Tiraspol. Atunci bunica mea îi poftește ca pe neam și ca pe mahalean la noi, în ospiție. Nu? Și el a stat la masă, ca la Paște, cu ouă roșii, cu multe de toate pe masă și neamul, deci el a ieșit, s-a dus, dar el mai trage cioarele, nu se putea duce. Neamul a ieșit de atât că eu i-am zis să ducă. Nu știu eu nu știu și eu pot. El ne-a misticat, am înțeles? Nu, și el a rămas și mi-a propus de prietenie. Eu nici de gând aia asta, eu numai că noi suntem vecini și mai mult ea nu-i trebuia nică. Nu, el spune că noi vrem și mai neam. Ei, las că eu îți scriu scrisoare, tu te duci la Tirașpolia, eu aici la școală. Și am prins noi a ne scrie scrisori unul la altul. Și am dat sroc, o săptămână. Da. O săptămână. Gândește și pe urmă ne spune. Ei, și îți primește. M-am dus eu acolo, dar acolo poștărița care duce scrisorile, era cunoscută. Și eu ieșeam de la uroc și mă duceam și controlam scrisorile. Mă duc odată scrisoarea ei la un vrăjmaș în eu, так говоря. La alt. Tot Simeon îl chema. Eu scrisoarea și ea și scriu câteva cuvinte și îi pui scrisoarea ei între mie scrisoare și o trimit ei. Eu o prinește bucuroasă, când dă, hai să spunem mai departe. Când dă de el e alt lucru acolo, m-am prins eu cu 2 iepuri. Atunci, 2 Simeoni. Da, atunci eu îi scriu lui că eu m-am greșit și mai mult eu lepa de tot pe acel Simeon și trimit numai ție. Nu, și după aceea el a venit acasă și am încheiat noi așa un dogovor, cum se zice, pe moldovnești, eu nu știu cum se zice, dar am cumpărat împreună ca să ne putem mai tare încălzi unul cu altul. Am cumpărat împreună baian, ca să ne învățăm amândoi a cânta pe baian. De atât că eu îl învățasem pe dânsul pe garmoșcă și el cânta pe garmoșcă și eu. Dar pe baian nici unul nu știem. Dar eu îi spun, baianul e instrument mai bogat, de garmoni. Eu vinde harmoșca ei, eu de-am avem bani,
punem împreună. El de-am stat la lucru la noi în sat. Luăm, El era învățător și prinde bani, dar eu n-aveam nimica. Eu numai garmoșca care ne-o cumpărase tâca și bunelul, bunica, care se bucura cu mine când eu le cântam. Pe aripi de vânt, pe parcursul decenilor, au purtat cu grijă dragostea față de muzică cuplul familiar Semyon Vasilievici și Evgenie Dmitrievna Creșun, interpretând creații populare moldovenești, ruse și ucrainene. Ei, și am cumpărat împreună, dacă noi ne căsătorim, băianul e nostru. Dacă nu, îl vindem și împărțim banii în jumătate. Ori unul e băianul, de celălalt banii. Ne-am înțeles. Все, хорошо. La școală, la școală, dar eu de lucram. Și ne ducem toată vremea împreună încolo și înapoi. Hotea învățătorii să când pricepe, facem noi așa și nu se precunoască, dar să vede cum vrei, nu vrei. Cu Să băianul vedeți mai vă ceva vă decât unește, vecine vă unește suntem noi, băianul. da? Da. Mai neam. Ei, și eu am început a lucra pe băian, dar aici a venit vremea, e termină clasa a 10-a și de făcut. Chemam părinții pe ei și pe ei și eu le spun, dragi părinți, noi vrem și ne însurăm. Socru, încătat, dila, treaba voastră, dacă vreți. Nu am avut noi stare, nu am avut nici prostul, cu părinții ne-am înțeles, все. Dar eu spun că eu pe dânsa o trimit la învățat. Deci socru încătat, da, adică, nu am așa asta. Однако, a venit vremea, пошли, acolo avem o leacă de cunoscuți, în Tiraspol, o eu pe dânsa și pe soră mă duc și mă înțeleg cu cine de acolo am avut eu. Noi două am terminat clasa a 10-a împreună. Atunci, pe vremea războiului, copiii rămâneau, că am îmblat pe vremea românilor, ocupației românii. Am îmblat la școală și am învățat în limba română. Dar când a venit rusul, s-a început din abecedarul rusesc, bucfile rusești, de-am nu-s latinski, ca cum măia latinești. Și pe mine m-a dat din înapoi, din clasa 1. Dar mama o dat-o pe sora odată cu mine. Și ei o leacă nu i-a ajuns, era mai mică și noi am terminat. Ei, și m-am dus acolo, m-am înțeles, am dat familia Ciuprin și vidno așa la nou scris Evgenia, dar numai familia. Și în loc să o prinească pe dânsa, sora și eu. o prinește pe sora. Când cătam acolo în spise, Nina iese, dar e nu. Nu știu. Dar noi nu ne-am tare mahnit de atât că tot. Sora, tot a noastră, adică. Ei, și pe urmă găsim noi. Concursul a fost tare mare. Găsim în Binderi. Și cu este examenii, mă duc în Binderi. Întâi eu am existat la lecții o lună de zile, pentru că rectorul institutului ne-a spus așa, dacă tare vrei să fii învățătoare, îmblă și te învață de rând cu ăștia lanți, dar în catalog eu n-am să scriu, că mai mulți nu avem voie. Dacă la semestru careva să pravali, pe tine te introduci, da, și el iesă. Eu gândesc, dar bine dacă s-or pravali, dar dacă nu, cât eu ieși de aici? Am auzit de Binderskoie pe duciliște. Îi scriu lui, atunci nici telefon nu avem încă. Îi scriu, vin aici, că eu nu știu unde e Binderul. El a venit și ne-am dus la Binder, de acolo, numai decât trebuie unul, pentru că l-a luat în armată și a rămas locul gol. Și astfel, dumneavoastră, într-așa fel, eu am intrat cu este examenii cu care eu am fost acolo și pe mine în afara concursului, la locul cel care a plecat în armată. Și într-așa fel eu am mântuit. Ați absolvit
școală Asta a fost grupă pedagogică. specială, pe baza de 10 clasă. Până atunci au fost pe baza de 7. De 7. De 7 clasă. Dar între acei vreme au luat ca pentru opăt. Ca Așa. experiment Da, l-au luat ca pe experiment, clasa 10. da. Puteți vă aduceți aminte dumneavoastră din anii de copilărie, fiindcă dacă ați fost împreună, să zicem așa, unul altul v-ați uitat ca viitor soț și soții, ceva mai târziu. Ce jocuri împreună vă jucați? Ori cu copiii din mahal, iată, cum se numeau acele jocuri? Mama, carte nu am învățat, eu am fost la ligbez umblat. Dar era o femeie foarte deșteaptă, care tare bun memorie avea. Eu am fost custăreasă și când veneau femei, că în vremea aceea nu era haine gata în magazine, dar veneau tot satul la dânsa ca le coasă rochiți și la și mitiși, la și ele fete mari și ele cosă hainele. Și niciodată nu se însemna cât de lungă-i mânica, cât e talia, cât spatele. El la fiecare ține minte care e măsura. Așa de bună eu a fost la memorie. Și mama a lucrat în sadic, la grădinița de copii. Da, tare o iubie pe dânsa. E foarte multe povesti știa. Chiar nu numai că le știa, le născoșea, le făcea mai lungi, le făcea mai interesate, mai pentru copii mai frumoasă, da, ca copiii mai tare să râdă, să fie mai interesați, da. Și tot așa am umblat cândva, înainte de război, umblat cu folclorul și o strâns de astea, cântece și povesti. Și pe mama o scris pe lenta aceea. Banda de magnetofon, da, spune. Pe magnetofon, cu povești și cu cântece. Că e cânta papa, meu, părintele, pe garmoșcă, dar e cânta din gură. Și cred că s-a transmis de la părinții noștri este toată dragostea de muzică, da, de muzică, de folclor. Părinții dumneavoastră? Tata meu Ciuprina Dmitri Gavrilovici, dar mama Ciuprina Natalia Petrovna. Și de unde erau? Erau tot născuți în Lipetsk? Da, baștena lor, tot din satul ăsta au fost. Aici unde trăiesc, unde a fost. Da, aici ei au trăit pe locul ăsta. Casa ea bătrână de la Vale, aici e casa părințească. Și noi nu vrem să o lepădăm knijele de dânsa. Ne-aș dus undeva în oraș, toți ne scot ochii, mai dar și v-ați zidit aici. Nu? Aici nu au aici loc ne scump, ca бы Fiindcă aici v-ați născut aici strămoșă, dar mai înainte de strămoșă, vă știți părinții, dar mai înainte mai cunoașteți cineva bunii sau nu vi-i cunoscută istoria familiei? E cunoscută. Ați încercat undeva să o povestiți, publicați, ori nu? Nu, noi avem o plemeaniță a mea. O nepoată, da? O nepoată care e vrea să scrie, da, copacul genealogic, da, spune. Da. A familiei dumneavoastră, pe linia dumneavoastră da. sau și noi asta Lampi, o să facem. Da. Cred că o să reușiți. Muzica pentru Semyon Vasilievici și Evgenia Dmitrievna a fost întotdeauna imbold pentru creație și inspirație. Cu ea ei au trecut prin viață grijile și bucuriile. Și cum ați venit încoace să lucrați în sat? În sat lui că... A fost lucru așa. Atunci era așa legea. Ai primit, te-a însemnat că în raionul Baimacliei eu trebuie să plec. 2 ani lucrezi, pe urmă unde vrei acolo te duci. Viu eu acasă, dar zav raionul din Baimaclie, как раз vecinul, și o leacă neamă. Părinții când l-au văzut, Ivan Grigorievici,
Ia că Sioma Braj îl trimat acolo. Dar el bucuros, un și doi. Eu îi dau școală care Bună. o ajută sovhozul. Sovhozul e foarte bogat, școala cea mai bună în raion. Și și doi din sat, nemăjutorani. Dar părinții îi spun, dar noi nu vrem să-l trimitem. Nu faci cumva ca să rămâi aici. Unde să ducă el? Încoace cu el, l-a rugat. Dar el a fost nevoit și margă. Și s-a dus acolo și înscrie. Семен Васильевич, на ваш вопрос, по вашей просьбе, мест нет. Și aici m-a prins la lucru și eu lucrez. Lucrez 2 ani, mă duc și eu diplomul, dar secretar și-mi spune, ai noroc, dragă, tu nu ai primit diplomul, dar a murit Stalin și ai păpădit pod amnistie. Poftim, e diplomul. Am luat diplomul și am venit și iată am lucrat 30 de ani. În calitate de ce? Am fost, la început, noi ajungea acolo în școală mijlocie. Un om a murit și da limba moldovenească și literatura. Și pe mine srazul m-a dat acolo de atât lor le trebuia. Și ne-a dat vă două Dar de fapt el e istoric. de istorie. Am dus eu istoria, Основа советского государства и права, și acolo cât am lucrat am dus muzică și penie. Fără noi nu era și undeva событий ca și nu ne poftească. A fost caz când a venit o delegație din Krasnodar și председатель colhozului a venit la noi. Семен Васильевич, haideți că trebuie acolo și ne-am dus, am veselit oamenii și ea. Dar și toată vremea, noi eram chemați la aceste событий. Unde numai nu am fost, noi și cântam. Evgenia Dmitrievna întotdeauna a fost liderul în activitatea muzicală a familiei Creșun și în prezent ea transmite dragostea față de muzică copiilor din satul Lipețcoe. Sătenii cu dragul numesc pe dumneei pentru munca plină de abnegație, dragostea față de artă, legenda vie a satului Lipețcoe. Ce tradiții și obicei vi s-au întipărit din familie, a satului, care le iubeați și ați fi vrut să le mai vedeți, să le mai auziți? Sărbătorile la noi foarte frumoase se petreceau în familia mea. Pentru că părinții noștri bine cântau, și mama, și tata meu. Sora mea, Nina Dmitrievna Ciuprina, totuși a fost învățătoare de biologie, care a terminat în Tirașpolia institut. E a participat acolo în cercul de dansuri și în cor. Și când ne grămădem la Crăciun, ori la anul nou, și unul și altul, la toate sărbătorile, noi ne grămădem acolo în vale la părinții noștri și foarte frumos era. Noi ieșim afară, facem ca un fel de, cum spune, pereriv, cum... Recreație? Da, ieșim afară și cântăm. Afară se grămădeau fel de noroade care ascultau cântecele noastre. Pe partea aceea a satului ieșeau toți afară
care aveau oaspeți pe la sărbătorile astea, dar și ei se interesau și întrebau, dar cine aici la voi așa cântă? Și așa de frumos a fost și eu când cântam Roditețchi dom, numai decât trebuiem și plângem tot. Amuia când merg pe lângă casa părintească, ne aduc aminte cuvintele astea că lumină de-am noi în casa părinților noștri. Dar noi nu am vândut-o, că spun că casa părintească nu se vinde. Așa, o ținem pentru a ne aduce aminte din copilărie, din viață, câte grămădiri acolo de bucurii au fost în casa și ea, sub crâșa casei noastre, câte bucurii au fost. M-a întâlnit cu mândra ieri, m-a întâlnit și ieri și azi și mi-a trecut din acasă, de m-aș întâlni și mâine, aș fi fericit de voi. Lai, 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 lai. Măi băiete, băiețele, cu părul făcut indene și cu oca două stele. Vin la maica din măcere, maica mea-i femeierea, vin cu brițca și mă ia și mă duc la casa ta și mă fă nevasta ta. Trai, lai, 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 lai. Evgenia Dmitrievna, știu că dumneavoastră aveți o voce frumoasă și până în prezent continuați să lucrați. Da. Printre altele, din ce an sunteți născută? Din 35. Mulți ani înainte. Dar în prezent, dumneavoastră, ce conduci? Vă văd în prejur copiilor, în prejurul tineretului? Eu până la pensie am lucrat în clasele primare, începătoare. Dar paralel am dus țile de pictură, oricum se cheamă. Arta plastică. Da. Am zugrăvit cu dânsii la oroașe, eu foarte frumos zugrăvesc. Și după și el o lipadat asta, oroașele de muzică, eu am stat pe urmă eu în locul lui. Dar până la asta, eu ducem cercul. El duce lecțiile de muzică, dar eu cercul de muzică. Și avem cerc de muzică în traiastă școală. Avem în școala mijlocie și la ptiță fabrică avem cor de pticniți. De dimineață până seara erați ocupată. Eu mă pornem pe partea aceea, treceam și mă ducem în deal și venim pe aici, mă coborăm acasă. Și asta tot cu instrumentul muzical? Da. Da, așa, pentru că eu, nu numai că am iubit asta, dar eu vreau ca încă să las urmii bune pe pământul ăsta și în satul meu, ca și mai învăț pe cineva. Eu am copii pe care i-am învățat la garmoșcă. Am avut garmoșe multe, le-am recomandat ca să le cumpere, că eu știam dacă cumpărau numai decât să învăța. Și le-am vândut așa ușurel, numai și le poate ei cumpăra. Și amuia copiii ăștia cântă totuși din garmoșcă și au fost din trânsii în Loșcării, cândva la mine băieții au participat la ansamblul din Loșcării. Da, muia din fetiți. Băieții nu vor, dar fetele sunt mai lăsătoare. Foaie verde, săpcioară, la casa cu trestioară, fac la căi horă mare, măi, măi, azi e zi de sărbătoare, măi, măi, fac la căi horă mare, măi, măi, azi e zi de sărbătoare, măi, măi, toate mai mititică, două norme iar ridică,
mai departe, se naște la noi fetița, o mai crescut, până la asta noi duet, amândoi. До того de-am разыгрались, что просто... De acum unul fără altul nu puteți să nu era, existați. da. Noi de-am știam și gândul, cum și se naște copila, o mai crescut, cumpăram pianino. Și este la pianino. Trio de-am, e că aici este, nu știu. Este în gazetele. Pe este. urmă În se mai naște mult. băițelul, aici pe baraban. Și bubință. Quartet. Quartetul ăsta am umblat noi pe unde vrea, și în Odessa, și alte locuri, pe televizorul. Pe urmă, fetița s-a dus la învățat, băietul a luat arme și a rămas iar duetul. Zis tata să mă